Anton Pan, despre năravuri rele. Cu șchiop într-un loc șezi, te înveți să șchiopetezi și cineva când locuiește cu măgarul cel trândav, ori păr din el să lipește, ori că vreun alt nărav, și cu păcurarul când trăiești, trebuie să te mânjești. Și năravul înrădăcinat nu poate fi vindecat, pentru că cine orice învață, nu uită în viață. Fiecare știe că buba în cap nu face până nu se coace. Și rana, dacă se deschide, a nevoie se închide și de multe ori, din zgâibulița cea mică, bubă mare se ardică. Totdeauna, foc după foc, rău după rău, dar însă toate tot după neam merg. La tulpina lor alerg, din rădăcina cea rea odrăslește smicea rea. Mulți zic, meseria are bună, însă ea nu schimbă firea, nici stârpește nărăvirea, pentru că pomul lesne se îndreptează, de mic până se încovoiază, căci orice, când odată se strâmbează, a nevoie se îndreptează, și firile, când se încurcă, a nevoie se descurcă, de aceea dă-i să nu se nărăvească, nu lăsa să se sfințească, că pământul, până nu-l calcă, oale nu poate să-l facă și copilul nepedepsit rămâne neprocopsit.